Bună ziua, domnule regizor! Bună ziua! Dumneavoastră ați văzut proiectul de afiș? Da. L-ai văzut și dumneata? Da, l-am văzut și eu. Și cum ți s-a părut? Nu mi-a plăcut deloc. De ce? Pentru că pe afiș sunt trecut a 5-a. Păi și ce e în neregulă cu asta? Eu n-am popularitate de a 5-a, am cel puțin de a 2-a. Eu sunt chemată peste tot. Afișul a fost întocmit în ordinea indicată de către autor. Ce autor? Shakespeare. Dacă Shakespeare ăsta ar ști că joc în piesa lui, m-ar trece prima. Adică, cine poate să joace mai bine scenea când îmi bagă un cuțit în... Când îmi bagă un cuțit în inimă? Mă rog, eu acum nu te mai pot trece prima. Foarte bine. Mă treceți ultima. Dacă așa vrei dumneata. Dar cu și. Cum cu și? Adică îi treceți pe toți. Și la urmă și pe mine. Cu litere mari. Și cu. N-am loc de și pentru că toată lumea e trecută la rând. Aveți dreptate. Normal. Atunci mă treceți cu. Cum cu? Adică îi treceți pe toți la rând. Și la urmă cu mine, adică și cu mine. N-am loc nici de și, nici de cu pentru că iese rândul din chenar. Nu-i nimic, că înghesuiți puțin și intru și eu. Adică și cu mine. Și cu mine. Nu se mai poartă afișele cu și cu. Eu n-am spus și cu, am spus numai cu și. Sau numai cu, sau mă rog, dacă doriți dumneavoastră puteți să băgați și cu sau cu și. Sau dacă nu-mi cape, băgați în loc de și cu sau în loc de cu și. Dar tot mai drăguț era dacă era și cu. O fi, dar dacă te trec pe dumneata vor vrea și alții. Ei, cu, pardon, ei și. Mă rog, atunci treceți-mă alături de. Sau în colaborare cu. Sau mulțumită lui. Sau alături de. Împreună cu. Păi dar nu suntem toți împreună? Toți sunt împreună cu mine. Alături de mine. Sau numai cu mine. Și ștergeți pe ceilalți ca să încapă. Da? Și cu la revedere. La revedere. Când ceilalți au aflat, fiind deja în preajma premierei, afișul a apărut în felul următor. Astă seară mare spectacol, cu cutare și cutare, alături de cutare, în colaborare cu cutare, împreună cu cutare, cu participarea extraordinară a lui cutare. Și cutare, și cutare, și cu cutare, și cu și cu și cu. Și până la urmă la spectacol a mai venit cu. Eu n-am spus și cu, am spus mai cu și sau mai cu, sau mă rog, dacă doriți dumneavoastră puteți să băgați și cu sau cu și, sau dacă nu încape, băgați în loc de și cu sau în loc de cu și, dar tot mai drăguț era dacă era și cu. Eu n-am spus și cu, am spus numai cu și, sau numai cu, sau mă rog, dacă doriți dumneavoastră puteți să băgați și cu sau cu și, sau dacă nu încape, băgați în loc de și cu sau în loc de cu și, dar tot mai drăguț era dacă era și cu.